Bărbatul venise la Suceava cu treabă la o bancă. Pentru că mai avea de pierdut vreo oră, și-a luat soția, s-a urcat în mașină și au circulat prin oraș. Femeia povestește cum soțului ei i s-a făcut rău. Trebuie să așteptăm în jur de o oră, oră și ceva. Și am mers un pic la ieșire din oraș mai încolo. Trebuie să mergem la cineva, la o cunoștință. O oră și ceva să nu stăm în stradă aici. Și trebuie să mergem un pic pe jos. Și el zice că las că eu singur înainte, ca să veniți să vedem dacă putem intra cu mașina. Și când a intrat încolo, bă, că se întoarce înapoi, zic nenii, unii, vezi, și nu mai vine. Că în col de el vine așa, vine înapoi, parcă era. Jos, am tot o apă. Deci o apă, s-a făcut rău sau? Da, s-a făcut rău dintr-o dată, așa că au mers 20 de metri pe jos. Deci nu a fost lovit de cineva? Nu, nu. Când s-au întors în zona centrală, bărbatul a parcat mașina în fața unei farmacii cu intenția de a cumpăra niște medicamente ca să-și revină. N-a mai ajuns pentru că odată ce a coborât din mașină a și căzut la pământ. Aici au oprit mașina că s-a făcut rău și n-avea unde. O schira prea rău. Și unde avea să parcheze mașina? Zic aici o parcat, și aici s-a dat jos de mașină și în fața farmaciei. După 20 de minute de manevre efectuate de echipajul SMURD, bărbatul a fost transportat la Spitalul Județean. Aici, în secția de urgențe, manevrele de resuscitare au fost reluate, însă după alte 20 de minute s-a pronunțat decesul.